Dana Rogoz în seara asta la Schimbă Vorba și o satisfacție extraordinară după mulți ani să pot să intervievez în calitate de adult pe fata aceea care în spatele meu, când scriam știrile, ții minte, făcea o emisiune în platoul care nu era folosit pentru știri. Mai ții minte când filmai la etajul 1? Da, evident, se întorceau camerele și acolo era un platou de croma pe care noi ne prosteam în diferite feluri. Și vă prosteați câteodată și sâmbătă și duminică. Eu, la un moment dat, chiar puteam să-mi iau un pat în ProTV și cred că stăteam mai mult prin ProTV pe acasă. De la ce vârstă ai făcut televiziunea tu? Pe la 8 ani am cunoscut pe Mona Segal și Cristi Rotaru, care m-au adus în ceea ce urma să fie ProTV. ProTV se lansa în 95. Da, și tu ai venit la Canal 31. Exact, așa, în rândul întâi. Da. Și, în fine, a fost o discuție foarte amuzantă la început, când mi-au spus că o să fiu vedetă și eu habar n-aveam dacă asta e un lucru de bine sau de rău. Eram, ok, pot să mă duc, pot să plec și, da, și așa a început totul. Deci de atunci fac. Apropo de chestia asta, când soția mea m-a cunoscut, la un moment dat, întâmplător, a dat peste fluturașul meu de salariu. Aha. Bine, știa ce salariu am, dar nu asta a șocat-o foarte tare, ci titlul deasupra. Deasupra era Vedete ProTV, Departamentul Vedete ProTV. Asta e nimic, eu am avut legitimație cu Star. Serios? N-au știu cum. Știi că legitimațiile ProTV și n-au știu cum să mă numească pe mine. Știi că era pe un departament, producție, nu știu ce, la și mi-au scris Star. Star, wow. Deci eu așa intram. Da, asta e interesant, că în vremea aceea ProTV a introdus acest concept, știi? Da. Star. Vedetă. Da, și chiar și vedetă. Și erai vedetă, nu că te născusești tu vedetă, nu, ci pentru că cineva, după o audiție, zicea, băi, tu ești vedetă. Exact, da, era foarte, și ca o zână care vine și poing, te-a făcut vedetă. Da, așa se întâmpla și asta spun că eu și mică fiind, neauzit de înainte acei termeni, nu știam dacă sunt ceva de bine sau de rău sau... Și? În fine. Ai întrebat și tu pe cineva mai mare? Da, nu, părinții mei erau relaxați, nu era nimeni adică în familia mea care să lucreze în televiziune, se părea că e o chestie care o să treacă foarte repede. Na, dacă vrea, are copil, hobby. Da, are copilul o activitate, o ducem, cât o să meargă. Restul o încurajau pe mama, domnule, e un copil dezghețat, care trebuie să fie acolo. Și s-au legat lucrurile și de-aia am ajuns să te chinuiesc pe acolo prin ProTV și foarte multă lume a amintit cu mine, mă rog, da, de când eram atât. Pentru că erai copilul stației, înțelegi? Erai copil de trupă. Noi toți eram maturi, era un singur copil acolo care lucra și el și muncea. Tare. Asta m-a uimit. Anul ăsta, când am făcut evenimentul cu bicicleta la mare, am avut o fetiță de vreo 4 sau 5 ani care a mers vreo 200 de kilometri cu bicicleta. Wow. Până după Giurgeni, dacă poți să imaginezi. Da. Tu mi-a adus aminte de tine, fetița aia, știi? Care stătea acolo și pedala, deci nu se uita în stânga, nici în dreapta, pedala. Ce mușchi funcționează în tine de ai pedalat atâția ani? Sunt foarte muncitoare și, într-adevăr, așa determinată și am fost cu picioarele pe pământ. Adică, asta spun, cred că au contat foarte mulți ani de acasă, așa, și că părinții erau ingineri și că nu m-au lăsat să visez așa iurea. Atunci deja la 9 ani, când te duceai la școală, da, era complet diferit. Te știau de la televizor. Evident, mă știau de la televizor, înainte făcuse mini-song, eram chiar Mihalea. Deci eram cumva, oricum, de mică în atenția publicului, să spun, adică în fața camerelor. Prima filmare am avut-o la 4 ani. Deci mama îmi spune că nu știam cifrele, știi, ca să mă uit la camere, dar o realizatoare de platou îmi spunea, te uiți la 2, te uiți la 1, te uiți la 2 și mama încerca să spună, știți că are 3 ani jumate, ea nu știe cifrele, dar eu mă uitam. Și mama era așa. Mai aveam și un bec roșu. Da, și era surprinsă. De unde știu eu să mă întorc? Când la 2, când la 1. Și eu îi spuneam, mamă, e un bec care se aprinde. Și m-am prins. Și după aceea, nu știu, semnam statul de plată cu Abramburica sau tot felul de situații ciudate. Și, într-adevăr, dacă mergeam la școală sau odată când mă luau profesorii și mă plimbau prin toate clasele, cântă, spune o poezie sau, știi, o chestie de asta. Dar am prieteni încă din școala generală și de atunci până acum, care au fost așa ca un reper care au rămas prieteni cu tine, da, știi, și fără să fie în domeniu. Exact, și care mă știu, îmi știu toată evoluția și care cred că dacă eu m-aș fi schimbat, ei mi-ar fi tras primit de mânecă. Și tocmai pentru că la mine nu s-a întâmplat peste noapte,
să vină, știi, ceva, ca o nebunie. Tu nu cum ai ți se devenit întâmplă. vedetă, tu ai crescut vedetă fiind. Fără să știu ce înseamnă asta sau ce presupune, sau că simplu fapt că te duci în Cismigiu, nu știu, îmi povesteau frații mei care, fiind mai mari, erau mult mai stresați de statutul meu, că erau, Doamne, și acum sunt super chinuiți de să meargă cu mine, nu știu, în mall, știi, că ei merg în mall și aud oameni care comentează sau, Doamne, acum a zis ceva de tine, eram, hei, relaxează-te, știi? Adică eu am crescut lucrurile astea și nu mi se mai prea nimic cu nimic. S-a întâmplat atunci să câștigi mai mult decât părinții tăi? Normal. Cred că la un moment dat câștigam chiar mai mult decât amândoi la un loc. Wow. Da. Și cum au luat ei chestia asta? A fost o situație ciudată, că părinții mei erau divorțați când eu am intrat serios, așa, în business, să spunem. Au divorțat la Și, ce vârstă a ta? Eu aveam 8 ani. Atunci au început lungul divorț, pentru că la noi a durat foarte mulți ani. Și chiar am fost, așa să spunem, al doilea salariu în casă. Adică eram... În casa mamei? Da, un salariu consistent și necesar momentului. Câți erați cu totul? Erați 3? Eram 3 frați. Dar, mă rog, tatăl meu a avut grijă de frații mei, în fine, a fost o situație complicată și asta spun, la momentul respectiv chiar au fost niște bani care au contat. Dar nu vreau să dramatizez pentru că era o familie clasică, să spunem, în perioada respectivă. Deci la ce vârstă câștigai banii care contau în familie? Păi, 12-13 ani, nu? Cam pe la 12-13 ani, da. Erai capul familiei și din punct de vedere financiar. Așa s-a nimerit. Nu m-a ținut atât de mult, să știi. N-am fost tot timpul așa pe bal. Dar știi cum e, televiziunea e o loterie, așa și cine decide ce se întâmplă cu banii? Adică dacă trebuia să luați un frigider nou, mama îi monitoriza, îi cheltuia? Desigur. Și eram foarte ok și înțeleaptă cu toate astea, adică nici nu-mi ceream banii sau n-aveam Dacă vroiai, nebunii. nu știu, niște cizmulițe foarte drăguțe alea pe care le-am văzut acum în mall. Știi ce vroiam? Ce vroiai? Urmăream teleshopping și îmi plăceau foarte mult răsătoarele. Răzătoarele Berner? Foarte Celebrele mult. răzătoare Berner. Mama, alea portocalii. Le ai? Doamne, am avut tot. Deci eu în banii mei când eram mică. Câte legume nevinovate ai omorât cu ele? Sau, de exemplu, plecam în deplasări cu Abracadabra și stăteam câte 3 luni la mare. Mama mai venea din când în când, dar nu stătea toată perioada, pentru că așa erau lucrurile la Abracadabra, să nu vină toți părinții, să fim cumva, gașcă, să crea o altă familie și un alt nucleu. Și aveam diurnă. Și a fost o chestie, deci eu copilului meu i-aș recomanda genul ăsta de tratament pentru că m-a responsabilizat foarte tare. Adică aveam o sumă de bani pe care știi că trebuie să ți-o cheltui în fiecare zi ca să te alimentezi. Dacă vrei să te duci să-ți cumperi jucării, e o problemă ta ce mănânci. Și evident că făceam și asta și trebuia să mănânc supe la plic sau să știi să pot să fac economii. Eram cea mai strângătoare în echipă. Tot timpul ajungeau ceilalți adulți să vină să se împrumute la mine. Dana, mai știu niște bani? Da, mai am cât. Deci nu știu cum făceam, dar eu făceam economii pentru acasă, pentru familie, pentru rude, nu știu. Și eram, nu știu, adică aveam mare grijă de banii mei și de șansa care mi s-a dat. Adică am fost un copil responsabil. Asta, deși șansa care mi s-a dat e un cuvânt frumos, dar ți-ai și luat-o singură. Care au fost momentele când ai primit-o și când ți-ai luat-o? Ți-aduce aminte? Am avut date, evident, care m-au făcut să am jobul pe care l-am și acum. Adică mă uit și la alți copii și îmi dau seama că eram un copil precoce. Nu știu, dacă la 4 ani, zicem, plecam fără mamă în turnee, înseamnă ceva. Adică, nu știu, plecam și cu minisongul și șocam străinătatea că stăteam pe la gaze și gazele erau, Doamne, la 5 ani se spală singură? Da, e un copil român. Și la 7 ani să vindă singură. Da, mă rog. Și asta zic, și mai târziu probabil că am și rămas, că am singurul copil din trupă, uite, care încă mai face asta în fața camelor. Colegii nu mai sunt? Toți s-au retras în spatele camelor. Serios? Da. De ce? Nu știu. Toți foștii copii geniali, cântăreți? Da, toți sunt în domeniu. Tăcuți. Da, exceptând mica, ea săraca oricum nu mai vrea să facă parte, a ales la 16 ani. Și care a murit săraca. Da, și care ea la 16 ani, apropo de tot așa un copil extrem de matur. La 16 ani, nu știu ce preocupări aveai tu, dar ea a fost un copil care a ales să spună nu televiziunii, nu showbiz-ului, deși ți-e mult mai comod să ai totul, știi, și să visezi, și să ai bani, și să fii mișto, și să fii cunoscut, și să dai autografe pe stradă. Ea a zis, nu, eu vreau să mă dedic studiului. Urmă burse, în fine. Ea a fost singura care chiar a ales alt traseu. Și ceilalți? Și restul, ba regie, ba producție TV,
dar cumva am fost singura care m-am ținut. Deci, vezi, am avut așa un soi de perseverență. Ai simțit că ecranul e chestia de care să te aveți? Nu știu dacă ecranul neapărat, dar în zona asta artistică am simțit că aici trebuie să fiu și am avut discuțiile astea cu Marian, de exemplu, din copilărie. Îi spuneam că eu asta trebuie să fac, el îmi spunea că o să mă plictisesc, ceea ce era foarte probabil. Mi-a spus că aici prea devreme și nu o se poate ține atâta pasiunea, știi? Și l-am sunat înainte de admitere și am zis, știi ce, uite, eu chiar dau, adică dau la un ATC. Uite, vezi, iarăși, mulți alții, din punctul lor de vedere, ar fi spus că eu sunt cumva realizată și că nu am nevoie de facultate, uite, de ce să mai faci ATF-ul când tu ai deja... Chiar de ce ai făcut? Pentru că n-am vrut să sar etape și pentru că mi s-a părut că trebuie să fac lucru așa temeinic. Și pentru că mi-a plăcut... Ai intrat greu? Nu. Mi-a fost teamă, sincer, că o să-mi spună că... Ești cu fițe în cap. Vii tu, că... Odată că eram deja lucrată, știi, din punctul de vedere. Adică nu ești un om pe care îl iei, domne, un suflet tânăr, proaspăt și poți să-l șlefuiești cum vrei. Drept urmare, m-am dus la admitere cu un text pe care acum nu l-aș mai spune vreodată, dar mi s-a părut mie că să mă duc cu ceva ce ei sigur se așteaptă să spun și am recitat din Cântarea Cântărilor din Biblie. Mi-am făcut un monologul Miresei și probabil că a fost așa din complet altă zonă. Eu deja jucam la bloc. Ei mă vedeau seara făcând pe clovnul și dintr-o dată acolo, altceva. Și cred că asta a surprins plăcut. Și apoi mi-am dorit mult să am timp să stau pe un text, să cunosc gașca de facultate, am colegi foarte, adică că mi-au rămas foarte dragi, nu știu, ne vedem la cretite la mine acasă sau la ei și acum, știi, suntem o super gașcă, care sunt actori foarte apreciați acum și... Când ai terminat-o? Mi-am dorit asta. Mă luam cu calcul, 2008. Doamne, deci Abramburica a terminat facultatea acum mai mulți ani. Asta pentru mine asta sunt șocuri psihologice, știi? Da, am mai terminat una. Când s-a întâmplat, de-au trecut toți anii ăștia de când te știam acolo în studio în spate și vedeam mai departe de știri și tu vorbeai acolo, înregistrai emisiunea. Nu știu, chiar trece timpul. Știi că sunt gravidă, deci asta e și mai... realizat, foarte multă lume abia acum a realizat că, băi, chiar a crescut. Păi, dacă nici asta nu vă mai convinge oameni, nu mai am să fac. Dacă nici asta nu o să reușești să ieși din rolul ăsta. Pe de altă parte, însă, îți dorești să fii altcineva? Nu, asta e ciudat, că chiar îmi pare rău de faptul că, uite, generații care vin habar n-au ce a însemnat Abracadabra sau ce a însemnat începutul pro-ului. Sau, știi, adică sunt niște lucruri pe care noi le-am trăit și care nu o să mai repete, adică... Tocmai am discutat, am înregistrat cu Sergiu, știi, stand-up comedian-ul și povestea, mă, tu ești old school, știi? Adică ăștia cu televiziunea, știi, suntem... Da. Mă simt un pic dinozaur, așa. Tu n-ai vârstă de dinozaur, dar vii dintr-o industrie a dinozaurilor. Da, și asta nu e tocmai bine, pentru că avem mereu tendem de comparație, știi? Și noi chiar am prins o perioadă extraordinară. Nu spun eu pentru că eram copil neapărat, ci că perioada în copilărie tot timpul. Nu, și noi spunem la fel, să știi. Păi știu, și asta vorbesc și cu Andreesca, pentru că erau, știi, când credeai... E perioada când se defineau o industrie și defineam normele ei, nu numai... Aveai chiar forță, nu știu, simțeai chestia asta. Dar văd că la tine a reușit să supraviețuiască forța. Ce faci? Vârsta. Iei ceva? E graviditatea? E energizante? Sau nu e energizante pe stacină, da? Nu iau. Fumezi? Da, mă hrănesc. Nu. Perfect. Nu. Deci ești bine. Nu, sunt ok. Te mănânci normal? Da. Sper că mănânci și carne. Da. Foarte bine faci, că lipsește vitamina B12. Știu, mănânc de toate și am mâncat întotdeauna în toate. Ok. Deci nu, sunt Deci aici ai trecut. Știi că numele ăsta Abramburica la un moment dat l-a purtat și ministrul al educației? Da, știu. N-ai dat o judecată pentru uzurpare de calități oficiale? Nu, dar era simpatică. Ai cunoscut-o? Auzeam, n-am cunoscut-o și am vrut să o invit în emisiune, dar nu știu cât umor are și nu știu cum să simtă. Nu știu. Nu era tocmai ceva care să te laudă. Da. Nu era tocmai Abramburica la Abramburica. Da, dar eu tresăream de fiecare dată când auzeam la televizor, știi, Abramburica era și a făcut ceva, nu știu ce, nu era de bine. Și eram, nu eu, ok. E ok, nu eu. Da, uite, vezi, de-aia spun că cumva mă bucur că încă oamenii mai știu de Abramburica și acum Abramburica, când cineva îmi spune, o iau ca pe un alint, așa mi se pare că... Da, mie nu mi se pare că e bine că ți-au dat numele doamnei alea, știi? Nu l-a ajutat. De ce? Nu, adică
aș vrea să-l păstrez doar tu, știi? Aveam un profesor care era de părere, asta un profesor de română. Nu trebuia să se dea și ea nu trebuie să poarte numele tău. Da, e prea simpatic, știi? Adică... Chiar n-am cunoscut-o pe... Poate că dacă are umor... Nu știu, Nu e în știu. politică. Da, nu știu, nu ne E greu băgăm. cu umor în politică. Ok, când naști? Hai să vedem. Sfârșit de februarie, început de martie. Aha, și cum faci cu emisiunea în timpul ăsta? Ai Păi gândit? o să iau o pauză. Faci o pauză de cât timp? Nu vreau să îmi fac planuri. Nu știu cum o să se întâmple cu mine și cu sufletul meu și s-ar putea să-mi placă foarte mult ce o să Ok, urmeze și dacă la atunci 4 o ani să... copilul tău o să se apuce de cântat și o să se ducă într-un turneu, ce o să faci? O să-l încurajez, o să susțin. Da? Da. De fată sau băiat? Încă nu se știe nici asta. Sper să fiu eu atât de liberă pe cum a fost mama. Mama a fost așa de liberă cu mine abia la al 3-lea copil, știi, fiind al 3-lea copil. Adică s-a relaxat și, știi, mi-a dat mie curaj să fiu, nu știu, pe scenă sau, mă rog, știi, n-am avut emoții sau rușini sau... Nu știu dacă voi fi eu la fel cu copilul meu. Sper să nu-i transmit cine știe ce simt. Da, ai vrea să fie în domeniul ăsta al nostru? Nu, aș vrea să fie neapărat. Aș vrea știi, să fie, domeniul ăsta aș vrea nostru să e fie ciudat. artist așa în suflet, așa artist aș vrea. Nu neapărat în televiziune, aș vrea să fie sensibil, Designer, să fie... stilist? Nu știu, eu sunt actriță, Radu e regizor, aș vrea să... Na, asta mi-aș dori, poate, să Dar preia de domeniul la ăsta al noi. nostru e absolut parșiv, știi, că pentru că, uite, spuneai de colegii tăi, realizezi că ești o persoană din 30 care a reușit cumva să rămână în lumină. Însă 29 de persoane din 30 în domeniul nostru, ba chiar 1000, mă rog, Da. una dintre 1000 reușește să rămână până la capăt fericită într-o carieră de genul ăsta, pentru că suntem dependenți de gustul publicului și ăsta este absolut schimbător. Știu, e groaznic. Nu, dar chiar e. Dar e chiar e o chestie cu care trebuie să, nu știu, pe care trebuie să ți-o Cum asumi de la trăiești cu asta? început. Ai coșmar? Nu, chiar ți-o asum de la început și am fost întotdeauna un om care a avut backup plan, știi? De exemplu, am făcut ATF-ul, dar am făcut în paralel comunicare și relații publice la distanță. Tocmai pe genul, nu știi niciodată ce se întâmplă în viață. Am început să colaborez cu D1, de exemplu, pe zona asta de fashion, am deschis un blog de fashion, lucrurile au început să se lege în partea aia, am profitat de ocazia asta. Îmi dau seama că meseria, mai ales a mea de actriță, e din ce în ce mai mult un hobby. Adică sunt foarte puține producții, nu numai TV, că ai când TV, dacă intri prins într-un serial, știi, domnule, că ai o meserie de asta, ca la fabrică. Te scuni, te duci la buf, te pac, te machezi, țac, te-ai întors noaptea acasă. Dar să prinzi un film sau să prinzi un rol într-un teatru, e mult mai complicat că noi terminăm acum pe an cu sutele. Câte piese ai avut la teatru până acum? Am jucat destul de mult în facultate și mai ales în ultimii ani, de exemplu, am repetat foarte multe piese independente care nu au ieșit niciodată pe scenă, pentru că e foarte complicat pentru o... Finanțare? Da, finanțare și se adună niște tineri cu ambiții să facă ceva, nu nefiind angajați, e complicat. Dar uite, acum chiar ar trebui să renunț la niște piese pentru fiind însărcinată că era solicitante, altele o să aibă premiera curând, sper. Deci, nu știu, s-au adunat și probabil că aș fi putut să joc și mai mult, dar timp, adică știi cum e, trebuie să și alegi la un moment dat. Eu am ales cumva înainte să mă întrebe cineva, nu știu cum să spun. Pe mine valul m-a condus într-o zonă, cea a televiziunii. Am avut mari avantaje, vin și dezavantaje la pachet când vorbim de meseria mea. E greu să faci un personaj credibil când ai făcut Da. comedie. Dar nu că e greu, Sau... nu e greu să-i convingi pe cei care ar putea să-ți dea șansa să faci un personaj credibil. Aha. Pur și simplu îmi dau seama că, nu știu, e greu să conving un regizor poate de lungmetraj sau un regizor, nu știu, de film de la noi în țară, că Avram Burica, așa cum o știe, a crescut, de exemplu. A crescut și poate să joace în După dealuri, de exemplu. Ai jucat într-o dramă din asta adâncă. Evident că a juca. Adică sunt un om care le are pe toate pe dinăuntru, și pe alea bune și pe alea rele, și adică și sunt actriță și mi-aș dori să joc lucruri cât mai diferite, dar e greu, adică e un exercițiu de imaginație pe care fiecare trebuie să-și-l propună, să te vadă pe tine, actrița din seriale sau din telenovele, în cu totul altceva. Și înțeleg cumva că noi mai aducem un soi de imagine care nu e neapărat ok și care nu se pupă neapărat cu filmul de autor, cu filmul de festival, pe care eu îl iubesc. Adică eu sunt mare consumatoare, eu văd, nu știu, regizorii mei preferați sunt Haneke, frații Dardenne sau, deci din cu totul o altă zonă, așa.
Și îmi dau seama că eu, ca și spectator, dacă m-aș vedea pe mine, Avram Burica, într-un film de artă, știi? Ar rupe un pic firul. Ce face ea pe aici? Am dat cumva pe alt canal? Da, știi? Asta e... nu e tocmai ok. Dar eu sper ca lucrurile să se schimbe în timp. Păi da, dar asta înseamnă să renunți la sursa de primară de glorie, ca să nu zic de bani. Nu am așa o problemă. Nu? Nu. Eu nu... eu, sincer să fiu, nu m-am bucurat niciodată atât de mult la aplauze cât m-am bucurat lucru pentru ele, să spunem. Dar chiar e pe bune. Adică mai mult mi-a plăcut atmosfera pe care am întâlnit-o la o filmare și lucrul în sine și oamenii și așa, decât să aflu că a făcut ratingul nu știu care după. Dar totuși tu trebuie să te întreții. Acum ești și mama, mai ești și copil. Da, absolut. Adică și chiar pot să spun că am prins momentul oportun să deschid acest brand al meu, sunt și businesswoman. Să știi că blogul ăsta a schimbat foarte multe lucruri la tine. Acum ne uităm la tine ca la o femeie de business care are niște idei. Păi da, eu chiar Burica. sunt foarte creativă. Eu, sincer, să spun despre mine. Am lansat acest brand Moon by Dana Rogoz pentru că, oricum asta știam de mai mulți ani, că la un moment dat imaginea mea... Cine e publicul tău? Cine e publicul la brandul ăsta? Sunt oamenii care te văd la televizor? E puștimea care a crescut toată cu tine? Băi, nu mai sunt puști. Nu mai sunt puști. Nu, adică, uite, întâmplător am făcut o tragere la soț. Am invitat 10 cititoare ale blogului meu. Vârstele erau între 18 și 37, așa s-a nimerit. Dar evident că mai mulți sunt în jurul vârstei mele și sunt oricum femei, în principiu, dezembrocante pe blog, care au job, știi, care au o familie, adică nu sunt niște copii. Adică nu sunt așa, ca mine, eu sunt un om serios. Și așa zic, mi-am dat seama că imaginea asta mea se va duce la un moment dat. E un moment și de care trebuie să profiți. Și dacă tu nu-ți canalizezi toată simpatia pe care ai câștigat-o un an de muncă și, efortul pe care l-ai depus nu-l duci în altă zonă și nu profiți într-un sens pozitiv, așa, de el... La un moment dat, brandul trebuie să comunice cu oamenii, trebuie să le spună câte ceva, adică trebuie să le spună, uite, eu sunt ăsta și am aceste valori pentru care eu mă bat, la care n-aș renunța niciodată, pentru care vă invit și la care vă invit și pe voi să vă adăpați. Care sunt ele? Brandul Dana Rogoz? Da. E greu de spus. Eu sunt un om extrem de deschis, am fost întotdeauna, adică foarte așa sunt eu, foarte naturală, așa mă percep oamenii. Un om care alege cu inima, un om care s-ar putea risca oricând să schimbe traseul. Sunt un om care crede foarte mult în familie și în liniștea pe care ți-o dă viața personală, așa, în orice. Sunt un om care iubește arta, crede în frumos, nu știu, multe. Ești imaginea a cel puțin 50 de branduri până acum. Nu, asta am vrut să fac. Nu, ai reușit. Nu știu. Nu vreau să sune așa. Te-aș lua imagine la emisiunea asta. Cât mă costă? Mai sunt scumpă. Dana Rogoz. Mulțumesc. Cea mai scumpă de până acum. La schimbă vorba. O să rămână.